Rumanía, por fin. Este es el destino de mi viaje. Y espero pasar un mesecito así y nada. Ya habré encontrado, ya os iré contando lo que me encuentro y a ver, no sé, tengo intriga por conocer un poco el país, la gente, su cultura, no sé, la gastronomía y el tipo de edificación y nada, que hablo mucho, un saludete y espero que a ver si lo que me encuentro por aquí, si me gusta y voy haciendo más vídeos. Good morning. Good morning. Niin. Näitkö se näistä? Ojok. Oyok is the name. Ojok. Oyok. Ojok. Ui, Emanuele! Ascultă, zgârcit-o! Faină, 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 faină! Faină mai mult. Faină, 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 zgârcit-o! Așa! Zgârcită de Bianca! Tare boom! Tare bun!
Uite cu albastru. She has a blue dot on the head. It's there, you see? Când așa răcește, luna s-a scurs, mai am ajuns. Stă și oara pică, ciupeluș-am strică. This is the boy. This is the boy. You see? It's also bigger. But he doesn't have an ear. No, no. This is a boy. Când îi aștată, azi e îmbrăcată și de nu mă crezi, deschide. Du-te de te culcă, nu mai sta în drum, că nu poți acum. V-am adus fier, supliment de minerale și... Ok. Îmi-a venit omul și nu mă înlesnesc nici ca să-ți vorbesc. Du-te că e noapte, să n-auză șoapte, că e vai de noi amândoi. Oh, hai, nu, nu mi le dați mie. Că nu, câinele. The most beautiful Nu ți-am spus că nu mă laud. Ce fac, măi, mojar? Hai în oraș. Mojar. Mojar? Mojar îl cheamă, uite. Mojar. Îi dau făină cât de poate mânca. He's giving him flour as much as he can eat Hai, to make him fatter. ce fac? Cum îl cheamă? Mojar. Mojar. Dar de ce i-a zis Mojar? De ce i-a zis Mojar? Oh! Îmi pare că sunt la Mojar, companie Dacă Mojar. Mojar. Delicios.
Bye bye. L'arrivedere. Come on.